Loc la voi pe Măturoi, de Julia Donaldson Vrăjitoarea avea măță, șodita ai pălăriuță, și avea părul roșcat cu fundă în coadă legat. Ce mai zâmbea cea vrăjitoare, ce mai torcea măța de zor, pe când pe Măturoi călare, prin vânt înainta un zbor. Cea mai răgnicea vrăjitoare și ce cumplit a struchit măța, când bătât vântul mai tare, a zburat pălăriuța. Jos!" strigata vrăjitoarea, și-au zburat cu toată graba, au cătat pălăriuța peste tot, însă degeaba. Dar din tufe un cățel, tropăind fără măsură, a ieșit în goana mare cu pălăriuța în gură. A pus-o jos, politicos, și a întrebat în graba mare, pe când pe cap pălăriuța, iar și-o punea cea vrăjitoare. Sunt un cățel cum se cuvine, e loc la voi pe măturoi și pentru un cățel ca mine? Da, strigata vrăjitoarea, iar cățelul hop a sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și vj s-au dus. Au zburat peste câmpii și păduri aflate jos. Cățelul dădea din coadă, sufla vântul furtunos. Vrăjitoarea râdea tare și ținea de pălărie, dar vai, i-a zburat fundița din coada cărămizie. Jos, strigata vrăjitoarea, și-au zburat cu toată graba au cătat de zor fundița peste tot, însă degeaba. Dar deodată din copac, ca lovită de amoc, iese o verde pasăre și avea funda ei în cioc. O pune jos, politicos, culcându-și capul păsărește și zice, pe când vrăjitoarea coada fundița și împletește. Sunt pasere și sunt verde, după cum se vede bine. E loc la voi pe măturoi pentru o pasere ca mine? Da, strigata vrăjitoarea, iar pasărea zvâr în sus, vrăjitoarea a pornit mătura și vj s-au dus. Zburau peste păpurișuri și râuri aflate jos. Pasărea cânta ferice, sufla vântul furtunos. Până dincolo de zare au zburat precum racheta. Ținea vrăjitoarea funda, însă i-a scăpat bagheta. – Jos! strigata vrăjitoarea și-au zburat cu toată graba au cătat de zor bagheta peste tot, însă degeaba. Apoi iese dintr-o dată, dintr-o baltă, ciuciulete un broscoi. E purtător al prea umedei baghete. O pune jos, politicos, și apoi o răcăie în surdină, pe când își șterge vrăjitoarea varga pe un pliu de pelerină. Sunt cel mai curat broscoi, cum se vede foarte bine. E loc la voi pe măturoi pentru un broscoi ca mine? Da, strigata vrăjitoarea, iar broscoiul țuști în sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și vâj, s-au dus. Peste mlaștini au zburat, peste nori din care plouă, țopăia broscoiul, dar s-a rupt măturoiul în două. S-au rostogolit la vale cățel, mâță și broscoi, au căzut cu toți alandala jos în mlaștină în noroi. O jumătate de mătură a zburat drept într-un nor și a auzit avrăjitoarea un răcnet îngrozitor. Nu-i dragon mai rău ca mine, tocmai ce-mi găsi gustarea, vrăjitoare pe tartine. Nu, se vaită vrăjitoarea și o ia spre cer din loc. Dragonul o urmărește și în urmă îi scuipă foc. Ajutor, a strigat biata și a pornit spre sol în zbor peste tot a căutat, dar nici urmă de ajutor. Se apropie dragonul și, lingându-se pe bot, spuse, Și fără tartine să mănânc vrăjitoarea pot. Și pe când el plănuia o spățul cum să înceapă, a ieșit dita mai monstru colea dintr-un șanț cu apă. Era lung, bălos și negru, avea păr, pene zbârlite, avea arii păsărești patru capete cumplite. Glasul lui era de groază când a dat ceva să zică. Făcea măr și câr și oac, miorlăia ca o pisică. A ieșit din șanț alene, picura și plescăia, spre dragon a zis, Întinde-o, asta e vrăjitoarea mea! S-a retras atunci dragonul dârdâind de groază mare. Scuze, băiguia sărmanul, am comis, cred, o eroare. Bucuros de întâlnire, dar acum trebuie să-mi iau zborul. Și-a întins aripile și-a zburat pe cer ca norul. Zboară pasărea în jos, sare jos și cel broscoi, se coboară și pisica, șoftează cățelul. Ioi! Mulțumesc, o, oh, mulțumesc! I se apleacă vrăjitoarea. Fără voi, eu i-aș fi fost azi dragonului mâncarea. Apoi și-a umplut cazanul și zâmbind în colțul gurii a zis, căutași ceva să dea gust mai bun în fierturii. Broscoiul găsi un crin, pisica un con frumos, pasărea venit cu o creangă, cățelul găsi un os. Le-au pus în cazan pe toate, vrăjitoarea le-a învârtit și în timp ce amesteca un descântec a șoptit. Ighi, zi, gazoi!" Și-a ieșit cel mai cel mai măturoi. Cu loc pentru vrăjitoare, pisică și cățeluș, un cui pentru păsărele și pentru broscoi un duș. Da, strigata vrăjitoarea. Și și-au luat toți locul sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și vj s-au dus. Abia aștepți următoarea poveste? Abonează-te la canalul de YouTube Totul este posibil pentru a primi o notificare când publicăm noile episoade. Noapte bună, copii!